Valeriu, ceva mă obosește. S-a apropiat soția de hamac. Vreau să mă odihnesc. Nu mai am putere deja. Cât se poate. Și ce propui? A lăsat ziarul jos soțul. Olga, noi oricum nu lucrăm nicăieri. Am ieșit de vreme la pensie. Trăiește și bucură-te. M-aș bucura, dacă am avea o viață normală. Servitoare. A aruncat ea o privire către casa mică. Ce servitoare? A scos ochelarii Valeriu Ivanovici. Ai 53 de ani. Și ce dacă? Eu sunt obosită. Ieșirea timpurie la pensie nu înseamnă nimic. Insista Olga Petrovna. Și de ce nu trăim cu fiul? Pentru că are propria familie. Nu a putut înțelege soțul ei. Olga, liniștește-te, spui prostii. Exact. Vom merge la Andrei pentru toată vara. Fața ei a strălucit. Ludmila este încă în concediu de maternitate. Vom ieși cu nepoțelul, iar ea se va îngriji de noi. O idee foarte proastă. A coborât din hamac Valeriu Ivanovici. Văd că lipsa de muncă ți-a afectat grav mintea. Am spus că vom merge la fiul nostru pentru toată vara, așa că așa va fi. Olga Petrovna nu avea de gând să cedeze. Ei bine, așa să fie. A făcut o față serioasă și amenințătoare soțul. Eu voi merge la ei timp de 3 zile, apoi mă voi întoarce acasă. Ei bine, iar tu fă ce vrei. Nu te îngrijora, mă voi descurca fără tine. Știu să fac omletă. Și s-a îndreptat spre casă. Idiot, a șoptit Olga Petrovna, ce om inutil, mi-a stricat toată viața. L-a privit cu ură pe soțul ei. Cu mulți ani în urmă, Olga a mizat pe un militar. Desigur, s-au chinuit cu Valeriu, dar pentru un apartament cu 2 camere și o pensie bună era dispusă să suporte toate acestea. Bărbatul a încercat de multe ori să renunțe la profesia sa, dar sub ochiul vigilent al Olgăii nu a reușit. Ea a avut grijă ca el să-și îndeplinească anii necesari și să iasă de vreme la pensie. Aproape un an, a alergat apoi pentru a obține subvenții. Apoi l-a chinuit atât de mult pe soț, încât acesta, doar ca să scape de ea, a făcut totul. Un doctor militar cunoscut l-a ajutat pe Olga să obțină grupa a 3-a de invaliditate. Așa că, noul invalid la 42 de ani a ieșit fericit la pensie. Desigur, femeia ar fi putut lucra, dar s-a săturat. Nu a riscat pentru a servi pe cineva în magazin. Nu avea nici educație, nici experiență vastă. Fiul a intrat la institut și a plecat de la ei. Așa că au rămas singuri. Soțul suferea din cauza soției sale. A lucrat o vreme, reparând ceva acasă. Dar și aici a intervenit Olga Petrovna. În opinia ei, mai bine ar fi fost să nu lucreze deloc decât să-și piardă atâta energie pe nimicuri. În general, a alungat toți clienții lui. Olga Petrovna adora zicalat, în spatele fiecărui bărbat mare stă o femeie mare. Anume ea a contribuit la faptul că ei cu Valeriu trăiau bine, fără a avea nevoie de nimic. Anume ei i-a venit ideea genială de a-și face invaliditate. Astfel de oameni sunt numiți cu inițiativă. Problema este că nu se știe ce anume sparg. Dacă lucrezi cinstit, totul ți se dă. Dar când este ceva ilegal, când trebuie să treci peste conștiință, atunci cu adevărat trebuie să te spargi. În astfel de cazuri, nu vine de la sine. Trebuie să iei de la alții. Olga Petrovna nu s-a gândit niciodată la asta. Știa cât valorează și era mulțumită. Cu cât îmbătrânea Valeriu Ivanovici, cu atât mai mult își dădea seama că a făcut o mare greșeală, iar aceasta consta în faptul că nu a divorțat la timp de soția sa capricioasă. Această femeie devenea din ce în ce mai insuportabilă în toate privințele. Olga s-a considerat întotdeauna ideală, de aceea nu s-a privit niciodată din exterior. Aceasta însemna doar un lucru, nu trebuia să se schimbe. Și astfel, cu un bagaj atât de greu, a trecut de 50 de ani. Din când în când, mintea ei era dusă, iar soțul încerca să o prindă, dar apoi a înțeles că totul era inutil. Valeriu Ivanovici încerca să nu reacționeze la fanteziile bolnave ale Olgăii Petrovna. Voi merge la fiul meu pentru câteva zile. Seara mă întorc din nou, i-a spus el soției, iar tu fă ce vrei. Nu mă voi face responsabil pentru conștiința ta. Nu, noi mergem pentru toată vara. Nu se potolea ea. Niciun fel de scuze nu sunt acceptate. Valeriu Ivanovici știa că oricum va pleca în câteva zile, chiar dacă soția lui ar fi fost pe moarte.
Ea deja l-a enervat atât de mult cu încăpățânarea ei, încât era gata să treacă chiar și peste ea. Doamne, voi sta toată ziua întinsă și voi umbla. Se freca ea pe mâini de bucurie. Apoi îi voi spune lui Andrei că ne mutăm la el. Niciodată! A lovit soțul cu pumnul în masă. Ai ieșit complet din minți, Olga? Nu mă enerva, nu mă interesează că ești la vârstă. Vei rămâne singură, te vei ruga de mine. Dar unde ai putea să te duci? A râs soția cu încredere. Dacă nu ai divorțat de mine în tinerețe, acum cu atât mai puțin vei putea. Maxilarul lui Valeriu Ivanovici tremura. Și el însuși se mira de răbdarea sa. Dar știa cu siguranță că va veni momentul în care nimic nu-l va mai opri. O nebună arogantă! A șoptit el și a plecat în cealaltă cameră. Cum poți fi atât de stupidă? Și unde mi-au fost ochii? Există femei care, ca păianjeni, împletesc bărbați în plasa lor, încât aceștia nu pot scăpa, iar apoi încep să le sugă încet sângele. Și la prima vedere sunt atât de drăguțe, dar să trăiești cu ele, Doamne ferește, sunt autoritare, încăpățânate și proaste. Fac greșeli după greșeli, niciodată nu-și recunosc vina, dar gura lor nu se închide de superioritatea și nimicnicea celor din jur. Valeriu Ivanovici a ajuns recent la o concluzie șocantă. Se pare că adevărata răbdare nu este deloc ceea ce spun toți. Răbdarea umană doar încurajează astfel de monștri ca soția sa. Inacțiunea lui nu doar că nu a ajutat-o pe Olga să se schimbe, ci dimpotrivă. Demonii ei nebuni au crescut atât de mult încât acum nimeni nu putea face față lor, nici măcar soția însăși. A suporta înseamnă a ajuta o persoană să vadă că ar putea fi greșit. Anume, răbdarea ne oferă posibilitatea de a indica greșelile fără a judeca, pentru a nu provoca în celălalt un sentiment de rușine. Iar oamenii merg întotdeauna acolo unde există mai puțin rezistență. De aceea, răbdarea a fost confundată cu inacțiunea. Așa este mult mai convenabil. Valeriu Ivanovici nu a putut să se liniștească mult timp. Olga Petrovna nu voia să observe lucruri elementare, cu atât mai mult că Nora nu s-a înțeles niciodată cu ea. Mama lui Andrei a enervat-o atât de mult încât s-au certat. Nu știi deloc să ai grijă de copii mici, îi ținea svăcră Nora o lecție. Primul lor fiu s-a îmbolnăvit. Ludmila nu a dormit aproape 3 nopți și atunci au venit oaspeții. Nora nu voia să vadă pe nimeni. Soțul a încercat să închidă gura soției, dar era inutil. 2 zile Ludmila a suportat-o, iar apoi pur și simplu a explodat. În plus, a fost susținută și de soț și de Valeriu Ivanovici. Proastă! Olga Petrovna strângea lucrurile, sărăcuțul meu fiu, și a primit o broască ca soție. Iar tu ești ca o cenușăreasă. Nu se putea liniști Ludmila. Andrei mi-a spus cum te-ai crescut. Te-ai aruncat pe soț, iar voi umblați prin magazine. După nașterea fetiței, Ludmila a devenit mai înțeleaptă. Nu-i mai dădea voie Olgăi Petrovna să deschidă gura. Toate observațiile ei le ignora pur și simplu. Și așa a avut loc o sarcină neplanificată. Soții au decis să păstreze al 3-lea copil, și așa s-a născut fetița jucăușă Elca. Sincer, Valeriu Ivanovici era îndrăgostit de ea. Nu își împărțea nepoții în iubiți și neiubiți, dar Elca era atât de activă încât își amintea involuntar de tinerețea sa. Din cauza Olgăi Petrovna, Andrei nu venea cu familia la ei pentru mult timp. Din același motiv, nici ei nu se opreau la fiul lor. Idiotă! Când te vei liniști? S-a afundat Valeriu Ivanovici cu fața în pernă. Nimeni nu are liniște de la tine. Olga Petrovna, dimpotrivă, zbura ca o flutură. Era în așteptarea călătoriei. De data aceasta trebuia să-i arate fiului că, vezi tu, a venit vremea, el și soția trebuie să-și primească părinții și să aibă grijă de ei. Olga Petrovna nu se gândea de ce nu i-a invitat niciodată pe socrii la ea, când erau în viață, și, în general, Nora pur și simplu îi ura să meargă la ei. De aici, Valeriu mergea adesea la părinți singur. Ei sufereau că Olga nu le permite să-i aducă nepoțelul fiului. Aceste amintiri păreau să fi fost șterse din capul ei. Dar ea însă și pretindea la o bucată prea mare, și anume, complet nemeritat. Se părea că își iubea fiul nebunește. Cum să nu fie așa? De câte ori Valeriu Ivanovici s-a certat cu ea din cauza lăcomiei ei, mai ales când se pregătea să-l ajute pe Andrei financiar după ce a terminat institutul. Să lucreze, îi striga soția. Oricum pensia mea e mică. Și eu nu pretind la a ta, răspundea soțul.
Îi dau lui Andrei banii pe care i-am strâns eu. Iar banii pe care tatăl i-a dat fiului pentru achiziționarea casei, Olga Petrovna i-a amintit mult timp. Tot timpul inventa tot felul de lucruri pe care le-ar putea cumpăra cu ei. Au trecut câteva zile, Valeriu Ivanovici se ocupa de un mic coteț de păsări. Nu-i lipsea nimic, murmura el pentru sine. Eu mă ocup de gospodărie și de grădină, de asemenea. Comportamentul soției nu putea fi explicat prin motive raționale. Valeriu Ivanovici s-a îndreptat și a văzut cum au intrat în curte niște oameni. Terenul lor era mic. Olga Petrovna mergea mândră în față. Iată, a arătat ea la o duzină de găini. Sunt excelente, nu veți regreta. Bună ziua! A întins mâna către străin soțul. Cu ce ocazie? S-a adresat el. Cu privire la păsări. Plecăm pentru 3 luni. Cine le va hrăni? Iată, a decis să vândă. A anunțat ea cu seriozitate. Valeriu Ivanovici a aruncat o cană veche și s-a îndreptat spre casă. Abia se putea stăpâni să nu-i alunge pe oaspeți. De fapt, ei nu erau vinovați că Olga Petrovna a înnebunit. Proastă, se înfuria soțul. Cum poți fi atât de fără minte? Nu a renunțat la visul de a se așeza pe umerii lui Andrei. Dar ce? După o oră, soția a intrat în casă. Cred că am negociat bine, a declarat ea cu bucurie. Ți-am spus, nu vom rămâne la Andrei, a strigat Valeriu Ivanovici atât de tare încât a început să tremure. Nu trebuie să te enervezi, a răspuns ea calm. Într-o săptămână mergem la ei. Am convenit deja cu fiul. I-ai spus că te pregătești să rămâi la ei pentru toată vara? A ținut el respirația. Ei bine, deocamdată nu. I-am spus lui Andriușa că mergem în vizită. La fața locului îi voi spune tot, a declarat Olga Petrovna. Nimic nu te poate opri, s-a apucat soțul de cap. Jur, ești pur și simplu bolnavă. În curând îți vei justifica invaliditatea, dar nu din cauza hipertensiunii, ci din cauza absenței creierului. Valeriu Ivanovici avea un sentiment foarte neplăcut. Desigur, voia să meargă la fiul său, dar acolo cu siguranță trebuia să se întâmple ceva, deoarece Olga Petrovna a trecut toate limitele posibile. Fără prea multă dorință, a început să aștepte ziua plecării sale. Mijlocul lunii mai a fost foarte cald. În ciuda incertitudinii, Valeriu Ivanovici a semănat toată grădina. A făcut totul doar pentru a se întâlni cât mai rar cu soția. Chiar s-a gândit că după întoarcere se va angaja, altfel Olga cu siguranță îl va înnebuni. Și iată că a venit seara dinaintea plecării. Biletele pentru tren erau deja cumpărate. Valeriu Ivanovici a aruncat câteva lucruri, iar Olga Petrovna a umplut 2 valize. Soțul a urcat fără chef în vagon, a tras cu greu bagajele soției, iar ea strălucea de bucurie. Știi, și clima la ei e mai bună, se bucura Olga Petrovna, și locul e mult. Mă voi simți mai bine acolo. Atunci de ce nu ai vrut să vinzi casa noastră și să cumperi o casă temporară lângă ei? S-a uitat rău la ea soțul. Toate nervii mi-au fost răsuciți, că nu poți pleca nicăieri din casă. Ei bine, atunci eram încă tânără. Femeia nu putea recunoaște că a greșit. Aveam putere atât pentru gospodărie, cât și pentru casă. Aha, și nimic, că eu m-am ocupat întotdeauna de gospodărie și de grădină. Nu a avut milă de ea. Ei bine, nu mai adăuga merite care nu ți aparțin. S-a îndreptat Olga Petrovna și s-a uitat în jur. Cred că ți amintești cine te-a ajutat să rămâi la muncă și să ieși devreme la pensie. Da, cum aș putea uita un astfel de coșmar? S-a afundat Valeriu Ivanovici în fereastră. Am impresia că tu îmi calculezi pensia personal. Ei bine, nu mai cârti, a răspuns soția. Putem să ne bucurăm de călătorie cu trenul? Oh, cât de mult a visat în acel moment soțul ca, la una dintre opriri, Olga Petrovna să se piardă și să nu reușească să urce în vagon, ar fi dat totul pentru asta. Bărbatul a scos o carte, a început să citească, iar soția se juca cu telefonul. Uită-te la acea doamnă, a șoptit ea disprețuitor la urechea soțului. Doamne, cum poți să ieși așa în lume? Te-ai hotărât să călătorești cu trenul pentru asta? A tăiat el. Ca să te bucuri de femeile îmbrăcate fără gust, puteai să te plimbi și cu transportul public. Proste! A șuierat ea. Ai rămas la fel de prost. Și Olga Petrovna s-a întors cu spatele la soț. Iar tu strălucești cu mintea. A murmurat el pentru sine.
Iată, într-adevăr, mega creier, dar nu în locul potrivit. A zâmbit el la gluma sa. Ce ai spus? Au ajuns la Olga Petrovna fragmentele cuvintelor lui. A făcut o față nemulțumită. Te iubesc, spun, să călătoresc cu trenul, a pronunțat Valeriu Ivanovici tare. E atât de liniște, sunt mulți oameni, așa că nu mă poți deranja constant. Și iată, a venit oprirea mare, la care bărbatul își punea speranțele. Nu vrei să mergi la magazin? A arătat el soției cu mâna. Mie poftă de apă minerală. Dacă ai nevoie, du-te tu, știa femeia cât valorează. Deci mi s-a făcut poftă de prăjituri. Și s-a îndreptat spre chioșc. Doamne, să rămână acolo, a intrat Valeriu Ivanovici în vagon. Dă-n ultimele mele zile de viață să le trăiesc în liniște. Mai erau 2 minute. Tensiunea creștea. Valeriu Ivanovici și-a ținut respirația. Soția nu revenea încă. Și iată că a mai rămas foarte puțin. A observat cum soția lui se îndrepta spre vagon. Uite, a reușit. A murmurat el și s-a așezat departe de fereastră. Această proastă ar fi putut să inventeze ceva, să se agite cu vânzătoarea. S-a așezat, obosită, Olga Petrovna pe locul ei. Îți dai seama, am cumpărat 2 prăjituri, le-am pipăit, iar ele erau de lemn. Și acea ticăloasă nu vrea să-mi returneze banii. Nu avem, spune, returnare. M-am gândit că o să-i trag de păr. Ar fi trebuit, a suspinat Valeriu Ivanovici. Regreta foarte mult oportunitatea pierdută. Femeia a mâncat repede ceea ce a adus din magazin. Soțul a refuzat oferta ei. Trebuia să petreacă noaptea în tren, iar dimineața de vreme vor fi deja la destinație. Valeriu Ivanovici a deschis ochii. Soția lui se juca cu trusa ei de machiaj. Din când în când își examina degetele, mai bine zis, ceea ce era lipit de ele. Nu mi-ai spus nimic despre noul meu manicură, au fost primele ei cuvinte. Ei bine, cum ți se pare? Îți place? Ei bine, pentru a săpa grot pentru răsaduri, merge, a răspuns soțul fără milă. Pe această prostie s-au dus toți banii din vânzarea găinilor noastre. De ce toți? Pe restul am fost la frizer și-a aranjat soția părul. Îți voi spune așa. Dacă vrei să mă surprinzi, vopsește-ți părul în grimaro, atunci cu siguranță voi aprecia, a glumit el. Prost, a înjurat Olga Petrovna. De ce m-am căsătorit cu tine? Mă întreb de mulți ani acest lucru, a răspuns el, și tot mai mult ajung la concluzia că ai fost o proastă. Închide-ți gura, a ordonat soția. Te-ai găsit tu, deștept. Din păcate, nu. Numai un idiot ar putea să acorde atenție ție, dar măcar îmi recunosc greșeala. Soțul a început să-și adune lucrurile. Ea a tăcut. A reacționa la aceste insulte era sub demnitatea ei. Trenul s-a oprit. 2 au coborât pe peron. Andrei era la muncă, așa că părinții au luat un taxi. Ar fi putut să ceară liber pentru un astfel de motiv. Tot timpul se plângea mama. Venim la ei odată la câțiva ani. Altețea voastră. Dar nu cumva veniți chiar la momentul nepotrivit? A oprit-o soțul. Cât de mult m-ai enervat. Nu ți este rușine de aroganta ta. Mie personal mi-e greață de ea. Olga Petrovna a fost prima care a intrat în curte. Soțul căra valizele. Oaspetele și-a deschis brațele. Pe prag a apărut nepoata cea mică. Elca, hai la mine! Zâmbea bunica. Ești comoara mea. Cum mi-a fost dor de tine! Elca, bună! I-a făcut cu mâna bunicul. După aceste cuvinte, ea a sărit spre el cu un țipăt. Ei bine, ce, nepoată, ne-ai așteptat? Bună dimineața! I-a salutat pe oaspeți Ludmila. Intrați! Ea i-a ajutat cu lucrurile. Venim la voi pentru câteva zile. L-a întrecut socrul pe soția sa. Nu vrem să vă incomodăm prea mult. Olga Petrovna s-a făcut roșie ca un roșie. Era pe cale să se năpustească asupra soțului, el i-a stricat toate planurile. Dar voi mai plecați undeva? S-a mirat Nora. Dar de ce aveți atât de multe lucruri? Nu, pur și simplu Olga Petrovna a avut o idee nebună. Nu-și putea lua ochii de pe fața ei neagră de supărare. A adus toate rochiile ei la modă. Valeriu Ivanovici i-a făcut cu ochiul.
Ludmila înțelegea ce înseamnă asta. Nora știa că socra poate avea idei ciudate, și anume frecvente. Gazda a adus lucrurile în camera oaspeților. Olga Petrovna a intrat pur și simplu înăuntru. Se zbătea și se răstea. Ești complet idiot. Pufnea soția. Eu voi rămâne aici pentru toată vara și nu-mi pasă de părerea ta. Soțul nu a vrut să agraveze situația. A decis că este mai bine să tacă. S-a îndreptat spre bucătărie. Ludmila a pus masa. Aromele pur și simplu o nebuneau. Doamne! Ce abundență! Ludmila oca. Dragă, mulțumesc! Sunt nebunește flămând. Oaspetele s-a așezat la masă. Olga Petrovna era tot nemulțumită. A făcut o față fericită și s-a alăturat soțului. Îți lipsește paprika pentru picant? Ar merge bine și busuiocul aici. A început să încerce micul dejun al soacrei. Valeriu Ivanovici s-a uitat la ea într-un mod care ar fi putut să o omoare cu o singură privire. Dar soția nu se gândea să se predea. S-a gândit puțin și a decis să o laude pe Ludmila. Dar, în principiu, este comestibil, a sunat astfel complimentul ei. Dar totuși a jucat puțin cu condimentele. Închideți gura, nu a mai putut Valeriu Ivanovici. Parcă ai merge în fiecare zi la restaurante, ești un prost îngătit. Mâncarea ta, nu, mâncarea ta este pur și simplu imposibil de mâncat. M-am săturat de ea de-a lungul anilor, a lovit el cu pumnul în masă. Ludmila era pregătită pentru faptul că Olga Petrovna nu va veni pur și simplu. De aceea, nu s-a îngrijorat prea mult. Era imposibil să-i placă soacrei. Aceasta devenise deja deviza cu care femeia nu se despărțea. Ei bine, iată, desertul, a zâmbit Nora, punând pe masă o plăcintă cu mere. Imediat a observat expresia de pe fața oaspetelui. Se pare că aspectul ei nu i-a plăcut. Doamne! Deosebit de delicios! Soțul nu-i dădea atenție. Ludmila oca. Ai mâini de aur. Am spus mereu asta. Ce noroc are Andriușca! Olga Petrovna o blestema în sine. El a umilit-o în fața nurorii. Să afirmi că nu știe să gătească? Ei bine, îți voi arăta. Se zbătea. Acum nu vei mânca de la mine timp de săptămâni. Restul zilei a trecut în tensiune, dar fără isterii. În cele din urmă, s-a întors fiul de la muncă. Era extrem de bucuros să-și vadă părinții, deși mama nu s-a schimbat deloc. Cum trăiește cu ea? Vorbea el târziu cu soția. Să ai atâta răbdare. În ciuda faptului că m-a născut, nu aș putea suporta cu ea. Și eu cu atât mai puțin. A fost de acord Ludmila. Slavă Domnului, ea nu va locui niciodată cu noi, doar asta mă bucură. Bunicul încerca să petreacă tot timpul cu nepoata. Olga Petrovna uneori îi dădea nurorii lecții. Așa au trecut 3 zile. Ei bine, ce? Pregătește-te. A intrat soțul ei seara. Mâine plecăm acasă. Vom lua biletele de la gară. Ai înnebunit, a sărit Olga Petrovna. Ți-am spus că voi rămâne aici pentru toată vara. Olga. Dar nu fi prost, au ei propria familie. Ajunge cu prostiile. A încercat Valeriu Ivanovici să negocieze cu ea pe calea bună. Dar nu-mi pasă ce spui, a strigat ea furioasă. Voi rămâne să locuiesc la fiul meu. Mă divorțez de tine. Tot? M-am săturat. Ești serioasă? S-a uitat el cu uimire la ea. Olga, nu trebuie să arunci cuvinte în vânt. Și eu nu arunc. Aceasta este ultima mea vorbă. Nu-i lua ochii de pe soț. Pleacă în provincia ta, iar eu aici voi depune cererea de divorț. Casa o vom împărți pe jumătate. Ei bine, bine, a spus Valeriu Ivanovici cu o voce tremurândă și a început să-și adune lucrurile. El a ieșit cu o geantă în coridor, a chemat fiul și Nora pentru a se despărți de ei. Copii, vă mulțumesc pentru tot, a zâmbit el strâmb. Mi-a fost foarte plăcut să vă văd pe toți. Ce? V-ați certat? A ghicit Andrei după fața lui plină de suferință. Tată, unde te-ai hotărât să mergi noaptea? Ea se desparte de mine. Și a ieșit din casă, iar Andrei a alergat după el. A scos mașina, l-a dus pe tatăl său la gara feroviară. Valeriu Ivanovici a avut noroc. După o jumătate de oră deja s-a urcat într-un tren care trecea. Tată, poate vă mai împăcați? La revedere! Andrei l-a îmbrățișat.
Totul a ieșit prost. Fiule, dă-i drumul, că altfel te va deranja, i-a spus el. Acest om este pur și simplu insuportabil. Însă Olga Petrovna se consideră absolut îndreptățită. Chiar a suspinat de ușurare, pentru că acum avea un motiv să rămână la fiul și nora ei. Și de ce nu m-am gândit mai devreme să mă despart de el? Se gândea ea, când Valeriu Ivanovici plecase deja. De mult aș fi locuit aici. O jumătate din bani mi va da pentru casă. Voi face că mă joc cu nepoata. În dimineața următoare, toți s-au trezit cu o stare proastă. Ludmila, pentru că socrul ei era singurul om din partea soțului pe care îl iubea. Se poate spune că a suportat-o pe Olga Petrovna doar din cauza lui. Andrei nici el nu știa ce să facă cu mama sa. În general, a făcut o mare neplăcere, ca să nu fie plictisitor pentru toți. Însă Musafira era în regulă. A ieșit mulțumită la micul dejun, nimeni nu mai putea să-i închidă gura. Și totuși, ai pus prea multă sare, a observat ea lui Ludmila în legătură cu omleta. Gazda a tăcut, a făcut că nu a auzit nimic. Dar în același timp a decis să nu mai întârzie. Și ce veți face acum? A întrebat ea direct, pentru că de asta depindea liniștea ei. Ei bine, până mă voi ocupa de divorț, voi locui la voi până toamnă. Ludmila a înghițit. Și cum veți împărți casa? A suspinat Nora, pentru că nici pe ea nu o mulțumeau astfel de perspective. Ei bine, imediat ce vom vinde casa, îmi voi lua partea și voi căuta ceva la voi, a răspuns ea calm. Nu mă veți da afară, nu-i așa? Ludmila a vrut să spună că asta va depinde de comportamentul ei, dar Olga Petrovna a început să plângă brusc. Dacă ai ști cât am suferit din cauza lui, se plângea ea, el a fost primul care a spus că va cere divorțul. Nu l-am tras de limbă. Ludmila nu avea niciun motiv să nu-l creadă pe socru, dar o cunoștea prea bine pe Olga Petrovna. Femeia nu a vrut să o susțină, nu voia să se amestece în treburile părinților soțului. Într-o astfel de stare suspendată a trecut o săptămână. Olga Petrovna a depus cu succes cererea, l-a sunat pe soț, l-a rugat să pună casa la vânzare. Ai minte? Sau nu ai avut niciodată? A înjurat Valeriu Ivanovici. Ei bine, bine, așa să fie. Dar să vezi, să nu-ți pară rău mai târziu. De ce? A râs ea. Crezi că ești o pierdere atât de mare pentru mine? M-am descurcat bine în viață. Copiii mei nu mă vor da niciodată afară. Tu nu ești bun de nimic. Și așa au trecut 10 zile. Ludmila era roșie de furie. Olga Petrovna nu știa deloc limite. De ce te bagi în treburile mele? Striga Nora. Dacă nu-ți place, du-te de aici. Asta e casa mea. Cum vorbești cu mine? A început Musafira să-și susțină drepturile. Îi voi spune lui Andrei cum te comporți cu mine și el te va pune repede la punct. Seara, toți stăteau la masă și încercau să ajungă la un numitor comun. Mamă, trebuie să înțelegi că am familia mea, îi spunea Andrei calm. Îmi pare rău, dar am 3 copii care nu sunt așezați. Ludmila va începe curând la muncă. De ce nu te-ai ocupat și tu de ceva? Dar eu sunt bolnavă. Știi bine, suspina Olga Petrovna, am invaliditate. Da, cumpărată, nu s-a putut abține Ludmila. Dar nu trebuie să mințim. Ești sănătoasă ca un cal, nu ai muncit deloc. Ce? Ești doctor ca să-mi pui diagnostice? S-a enervat soacra. Nu e treaba ta să decizi despre sănătatea mea. Mamă, dacă crezi că te vom lua la noi pentru că te-ai despărțit de tată, te voi întrista. A reușit în sfârșit să spună fiul ei. Va trebui să-ți închiriezi o locuință. Nu am posibilități să te întrețin. Nu ești o persoană neajutorată. Eu sunt mama ta. Ești obligat să ai grijă de mine, a cerut Olga Petrovna. Și nu mă voi duce la muncă. Ei bine, atunci te rog, adună-ți lucrurile și părăsește casa mea, a spus Andrei brusc. Nu-ți voi permite să ne folosești în scopurile tale. Sunt și eu tată. Și de 3 ori. Și, Ludmila, de 3 ori mamă. Nu știi cât de greu este să crești atâția copii. Tu ai născut un singur copil și ai chinuit pe toți cu realizările tale, iar noi ne ocupăm de 3. Ce? S-a făcut palid Olga Petrovna. Îți dai seama ce spui? Îți dai afară mama? Da, exact așa, pentru că mama mea nu iubește pe nimeni și nu am de gând să o sprijin în asta.
Adună-ți lucrurile și pleacă. Spectacolul s-a terminat. Fiul s-a ridicat de la masă și a plecat. I-a urmat și soția. Olga Petrovna a început să plângă. Totul mergea atât de bine. Și apoi, toată vina e a acestei ființe. Șoptea ea în direcția nurorii. Proastă! Ți l-ai luat pe Andrei și să ardeți toți în iad. A mers după lucrurile ei. Olga Petrovna nu avea de ales decât să se întoarcă acasă. Dar ea se despărțise deja de Valeriu Ivanovici. Casa era pusă la vânzare, iar acest lucru era gestionat doar de fostul soț. Olga Petrovna nu voia să se preocupe cu asta. Valeriu Ivanovici își organiza garajul. Voia să ia câteva lucruri. Bărbatul a decis să-și cumpere o cameră într-un apartament comun și să meargă la muncă. Nu voia deloc să meargă la Andrei pentru a se întâlni cu Olga. Era, desigur, obosit de soție, dar chiar și în acest caz nu ar fi putut să se comporte așa cu ea, atât de porc, dar Olga putea. În principiu, așa a trăit toată viața. Nu-i păsa de nimeni. De ce am cheltuit viața mea pe ea? Se plângea bărbatul. Am doar 59 de ani. Poate aș fi întâlnit o altă femeie. Andrei nu mi-ar fi spus nimic. El mi-a dorit întotdeauna fericirea. Și adevărul e că fiul chiar i-a propus să o lase pe mama. Uneori, ea le enerva atât de tare pe tată, încât se temea pentru sănătatea lui. Valeriu Ivanovici a umplut 2 saci, iar când a deschis poarta, fostă sa soție a intrat în curte. Nu-i venea să creadă ochilor. Vreau să-mi dai casa, a început să ceară ea. Olga Petrovna era în elementul ei. Nici măcar nu l-a salutat pe soț. În ce sens să-ți dau casa, iar eu unde voi locui? A aruncat el furios. Și, în general, pe ce bază îmi cere asta? Nu voia să mai aibă milă pentru această femeie. Îți voi plăti bani. Vom încheia un contract la notar, a răspuns ea calm. Sunt gata să plătesc prima sumă. Valeriu Ivanovici înțelegea că astfel de femei ca Olga nu te lasă în pace. Atâta timp cât există ceva care îi leagă, vor continua să apese. Mă voi gândi, a răspuns în cele din urmă fostul soț. La început voia să vorbească cu fiul înainte de a lua o decizie. Olga Petrovna s-a întors și a intrat în casă. Acolo era un haos. Iar Valeriu Ivanovici nu se pregătea să facă curățenie pentru sosirea ei. Își pregătea lucrurile pentru a fi duse. Bărbatul a întârziat puțin și l-a sunat pe Andrei. Acesta parcă aștepta apelul său. Au fost dați afară. Temerile lui Valeriu Ivanovici s-au confirmat. Doamne, ce proastă! Tată, dă-i casa asta! A spus brusc Andrei. Vino la noi, vei locui cu noi cât vrei, iar cu timpul îți vom cumpăra o locuință. Te rog, lasă-o în pace, căci te va duce la mormânt. Nu are nevoie de nimeni, așa că nu e nevoie, iar noi fără ea nu vom pieri. Poate că, în sfârșit, va cobor de pe nori pe pământ. Andrei, nu vreau să vă deranjez, se rușina tatăl. Aveți familia voastră. Și, tată, spune-mi că nu am dreptate, l-a întrerupt fiul. Spune-mi că mama te va lăsa în pace. Nu, nu te va lăsa. E nebună, a suspinat el. Ai dreptate. Voi angaja o mașină pentru a-mi muta lucrurile. Și imediat mă voi angaja la muncă. Ei bine, și bine. Iar ea poate să meargă pe cap. A înjurat. Nu mai am răbdare cu ea. Chiar dacă e mama mea, nu poți fi atât de proastă la vârsta asta. Valeriu Ivanovici a strâns tot ce voia. Era deja târziu când s-a îndreptat spre casă. Îți voi da jumătatea mea, dar cu o condiție, a bucurat-o pe Olga Petrovna. Nu vei mai interveni niciodată, auzi, niciodată în viața mea. A gesticulat el. Nu-mi pasă, a răspuns ea sarcastic. Nu am altceva de făcut. Și, în general, ai o părere prea înaltă despre tine. Crede-mă, nu ai fost niciodată un bărbat adevărat. Ei bine, chiar, idiotă. Bărbatul nu avea alte cuvinte. A făcut atâtea sacrificii, iar această proastă nu a putut aprecia nimic. A doua zi au mers la notar. Olga Petrovna se comporta de parcă nu-l cunoștea pe Valeriu Ivanovici. Bărbatul s-a bucurat în sinea lui, fie de obrăznicea ei, fie de prostia ei. Și să ții minte, chiar dacă vei rămâne pe stradă, nu veni la mine, a spus Olga Petrovna cu o voce autoritară, când Valeriu Ivanovici își încărca lucrurile în dubiță.
Nu-ți face gris. De acolo, unde mă duc, nu mă vor da niciodată afară. Pot locui acolo până la sfârșitul vieții, a zâmbit el. Doamne, dar cui îi pasă de tine? A râs fosta soție. Numai dacă cerșetorilor, căci au teritoriu mare. Mă mut la Andrei. El și Ludmila mă iau la ei. A pronunțat cuvintele care au devenit pentru Olga Petrovna o adevărată cârpă roșie. Ce? S-a înfuriat ea. Te-a dat afară din casă, dar te-a chemat la el. Ce nenorocit! Nu-mi este fiu. Ultima ființă. A gesticulat ea cu pumnii. Oh, cât de tare a lovit-o pe Olga Petrovna. A fost schimbată cu acest idiot. O astfel de nedreptate putea fi răzbunată doar prin răzbunare. Dar vă voi arăta. Era furioasă. Nu mă cunoașteți încă. Veți cere iertare în genunchi. Vei mai implora să mă întorc la voi. Totul. Nu mai există cale de întoarcere. Într-o oarecare măsură, Valeriu Ivanovici era un om fericit. Nu mai auzea toate aceste prostii. Bărbatul a ajuns cu bine la Andrei și s-a așezat acolo. Fiul l-a ajutat și cu munca. Ei bine, iar Olga Petrovna a decis să-și pună în aplicare planul viclean. Era mai presus de orice laudă, așa că nu avea de ce să plângă că a rămas fără un Valeriu. Așa, Valentin Palic studia un profil de femeie pe un site de întâlniri. Văduv. Cu locuință, dar dispus să se mute. Acesta era deja al 10-lea pretendent pentru locul celui căruia Olga Petrovna putea să-i ofere inima. Deși nu a avut niciodată așa ceva. Totuși, ei bine, nu-i rău, și-a dat jos ochelarii. Bărbatul este frumos, scrie corect, are bani. Cred că merită să risc, a judecat ea. În capul ei a apărut un plan viclean. Olga își găsește un prinț și se căsătorește cu el, iar fiul ei și Valeriu nu pot crede ce a realizat fără ei. Da, cui îi pasă de acest bătrân idiot? A râs ea, amintindu-și de fostul soț. Prostește, ca un măgar. Îi spui un cuvânt, iar el te privește ca un berbec. Pe scurt, un idiot complet. Mă îndoiesc că este normal. Din punctul meu de vedere, are autism adevărat. Olga Petrovna a trimis un mesaj de probă. La sfârșitul zilei, a primit un răspuns. Un bărbat galant, dar nu tânăr, era bucuros să o cunoască. Ei bine, a concluzionat Olga, văd că intențiile lui sunt serioase. Cred că putem vorbi la telefon. Așa că Olga Petrovna a făcut al doilea pas spre fericirea ei. Se părea că de data aceasta avea noroc. Și într-adevăr, Valentin vorbea fluent. Totul în conversația lui indica că era o persoană educată, dar în același timp nu avea niciun fel de pompa. Și, cel mai important, ce respect pentru Olga Petrovna. Femeia uitase deja de astfel de complimente. Valentin nu făcea altceva decât să o laude. Olga Petrovna, ești pur și simplu cea mai strălucitoare stea, îi șoptea el dulce. Cu abilitățile tale, poți muta munții. Ei bine, eu am avut destule munți, a râs ea. Vreau doar să fiu iubită cu adevărat. Căci, știți, în tinerețe m-am căsătorit cu omul greșit. Așa că aproape toată viața m-am chinuit cu el. Înțeleg, aceeași poveste, doar invers. Din propria experiență am realizat că o femeie poate fi cu adevărat sub călcâiul unei șert. Valentin Pavlovici avea o mică afacere, călătorea mult și, în general, nu avea nevoie de nimic. Mă interesează doar relații de lungă durată, i-a declarat imediat candidata. Caut un om pentru căsătorie. Olga Petrovna, dacă aș fi vrut ceva pe termen scurt, nu m-aș fi complicat, o convingea Valentin Pavlovici. Am nevoie de o femeie adevărată, cu care să pot petrece restul vieții mele în bucurie. Apropo, ca semn al seriozității intențiilor mele, sunt gata să mă mut la tine. Am un director la firmă, așa că voi putea să-mi conduc compania de la distanță. Da, s-a bucurat ea. Olga Petrovna nu voia să plece. Această variantă i-a plăcut foarte mult. În general, cunoașterea lor a continuat, dar femeia nu mai avea răbdare să-și pedepsească soțul și fiul. A fost pusă în fața unei întrebări dificile. A doua oară a se căsători cu un om puțin cunoscut era riscant, dar nici să întârzie nu putea Olga Petrovna. Olenca, în ziua în care voi veni, vom merge la oficiul stării civile, o bucura Valentin Palic. De ce să pierdem timpul? Suntem deja oameni, nu tineri.
Și a început să se pregătească pentru căsătorie și a cumpărat o rochie nouă, a scos bijuteriile vechi. Ei bine, Valentin, uită-te și invidiază, se învârtea fosta soție în fața oglinzii, probându-și rochia de mireasă. Aș da totul ca să văd fața ta când îți vor spune că m-am căsătorit. Ce glumă va fi! Și a venit acea zi de poveste. Taxiul l-a adus pe Mire de la gară. Valentin Palic, cu 3 valize imense, era de nedescris. A decis să ia tot ce avea nevoie cu el, a răspuns el la întrebarea mută a Olgăi Petrovna. Și așa au mai rămas câteva zile până la înregistrare. Îndrăgostiții, ca în rai, își petreceau timpul. Mirele i-a făcut miresei un cadou, un inel cu un diamant uriaș. Adevărat, s-a dovedit că era doar plastic. Valentin, dar e atât de scump. Își creștea ea prețul. Doamne, niciodată nu am purtat un lucru atât de scump. Da, meriți mai mult. De îndată ce mă voi înregistra la tine, voi merge imediat la muncă. Olga, te voi răsfăța mereu cu bijuterii, promitea el. Ziua înregistrării a fost foarte tensionată. Tinerii căsătoriți stăteau mândri în fața angajatei oficiului stării civile. Nu le era interesant să asculte toate acestea. Olga tot timpul își pipăia inelul de logodnă cu degetul. În ochii îi ardea o flacără rea. Se gândea tot timpul la fostul soț. Nimeni. Vei vedea tu ce ai pierdut. Se gândea ea. Cum mă vei implora să mă întorc? Olga Petrovna acum era din nou soție. Ei și Valentin au sărbătorit acest eveniment la restaurant. Bărbatul părea fericit. Și iată că a venit răzbunarea teribilă. Mireasa a sunat unei cunoștințe. Era sigură că prin ea informația va ajunge acolo unde trebuie. Tată, cum ai venit acasă de la muncă seara, fiule? Trebuie să vorbesc cu tine. Andrei era agitat. Andriuș, ce s-a întâmplat? Nu ești bolnav? S-a speriat tatăl, uitându-se la fața lui palidă. În general, voi spune cum stau lucrurile. Și-a plecat capul. Mama s-a căsătorit. Mi-a sunat Alexandru astăzi. Valeriu Ivanovici nu visa să se împace cu Olga, cel puțin nu cu acea proastă care era ea. Dar să te căsătorești la 2 luni și jumătate după divorț, asta, desigur. Da, a suspinat el. Ei bine, ce să zic, îi doresc fericire. A plecat în camera lui, pentru a nu-i arăta fiului lacrimile sale. Acestea picurau pe pernă, iar în inimă era o tristețe atât de mare. Valeriu Ivanovici voia să scape de durere. De ce a făcut așa? Se gândea el. Niciun fel de recunoștință. Eu am muncit toată viața pentru ea. Am muncit toată viața ca să nu-i lipsească de nimic. Dar el nu a înțeles niciodată că astfel de oameni ca fosta lui soție nu sunt capabili să simtă recunoștință. Toți le datorează. În principal, fără motiv. Numai pentru că fanteziile lor imaginare îi pun deasupra altora. Așa trebuie să fie. Și-a șters lacrimile. Să fie fericită de acum înainte. Eu sunt un om complet liber. Nu voi mai aștepta că se va întoarce la mine, și-a spus el. Valeriu Ivanovici nu avea de gând să sune fosta soție sau să meargă la ea, iar Olga Petrovna aștepta. A trecut aproape o lună, iar de la fostul soț nu a avut niciun semn, iar fiul ei nu i-a sunat nici el. Alexandru vorbea cu Andrei. Ea era nervoasă. El nu a reacționat deloc la înregistrarea mea. Nu înțeleg nimic. Cei de acolo au înnebunit? Ar fi putut, măcar de dragul decenței, să se intereseze de viața mea. Olga Petrovna se simțea neliniștită. Valentin îi plăcea, dar se aștepta la mai mult. Adevărul este că soțul ei era deja supărat de 2 zile, dar la întrebările ei răspundea că totul este bine. Valentin, ce mai e cu munca? A întrebat-o odată soția. Te-au angajat? Aștepta un răspuns pozitiv. Olga, nu am mers eu, a suspinat el. Vor să lucrez pentru ei, dar pur și simplu gratuit. Ce? S-a enervat soția. Dar ce e cu fabrica de pâine? Salariul e mic, dar în alte locuri? Aproape 2 luni, Valentin Palic i-a învârtit soției mințile. Totul era greșit. Olga Petrovna era și ea vicleană și a început să bănuiască ceva. În cele din urmă, a venit ziua în care femeia nu a mai putut suporta. A decis să-i spună totul. În plus, profitul din afacerea lui Valentin era destul de mic.
Valentin, fie că te ocupi de compania ta, fie că te angajezi, i-a spus soția. Ce-mi fac 5.000? Pe ele nu poți cumpăra nici măcar de mâncare. Stai aici pe umărul meu. Olga, îmi pare rău, s-a făcut el roșu. Nu am vrut să-ți spun. Da. Ce? S-a uitat ea la el cu ochii mari. Vorbește, nu mă enerva. A început femeia ideală să-și arate adevărata față. Da, fosta mea m-a falimentat. A lăsat el capul în jos. De îndată ce m-am căsătorit cu tine, ea mi-a răzbunat. Mi-au spus despre asta în termen de o săptămână. M-au amenințat. În general, am semnat toate documentele pe numele ei. Cum așa? S-a mirat soția. Valentin, dar asta nu e corect. Lacrimi i-au apărut în ochi. Olga, dar ce contează? Principalul este că te iubesc. Am renunțat la compania mea pentru fericirea noastră. El a sărutat-o. Olga Petrovna și-a acoperit fața cu mâinile și a început să plângă amar. Se simțea de parcă a fost înșelată. Și cum vom trăi? Întreba ea. Dar ce se va întâmpla cu vacanțele în străinătate? Dar cu saloanele de frumusețe? Valentin Palic a ieșit în grădină. Îi plăceau foarte mult legumele proaspete. Apropo, le-a primit de la Valeriu Ivanovici. Dar bărbatului nu-i păsa. După ce soția l-a dat afară pentru lene și neproductivitate, a rămas complet singur. O vreme a locuit la un prieten, până când soția i-a pus un ultimatum. Valentin nu voia deloc să lucreze. Avea o pensie minimă. Soția i-a dat după divorț partea lui, așa că a păstrat-o cu grijă în cont. Bărbatul era îngrozitor de zgârcit. Așa că, odată, un alt prieten i-a sugerat să-și găsească o a doua soție, zicând că așa se va prezenta, încât să-l dorească cineva ca soț. Și vei avea locuință, și hrană, o parte din pensiei vei da soției, iar restul vei economisi. Dar ce rai? A râs el. Așa a procedat. Au fost câteva candidate înainte de Olga, dar acestea s-au dovedit a fi mai inteligente, așa că Olga Petrovna a căzut în capcana ei. Au mai trecut câteva săptămâni, iar Olga Petrovna a început să înțeleagă că ceva nu merge bine. Soțul ei stătea tot timpul în fața televizorului, nu putea găsi un loc de muncă. Valentin, cât va mai dura asta? A încrucișat ea brațele pe piept. Îmi pare rău, dar nu am de gând să trag totul singură. Olga, ce s-a întâmplat? A făcut el o față nedumerită. Ce? Nu stau bine. Sau televizorul e prea tare? Vreau să te angajezi, a cerut soția. Nu mă enerva. Nu voi pridi că suntem căsătoriți. Olga, spuse Valentin, probabil că a venit vremea să afli încă un secret al meu. El își ajustă cu grijă halatul de casă. Olga Petrovna nu-și lua ochii de la el. De fapt, în acel moment, era gata să-l sfâșie. Sunt grav bolnav, o șoca soțul ei mortal. Mi-au mai rămas doar câțiva ani. Cheltuiesc o parte din pensie pe tratament. Îmi pare rău, dar nu pot lucra. Deloc? Strigă ea, nervii femeii cedând. De ce nu mi-ai spus totul de la început? Și începu să plângă. Ei bine, te iubesc. Chiar nu-mi vei oferi 2 ani de fericire. Lacrimile îi curgeau pe obraz. Olga, steaua mea, ești a mea. Nu mă atinge. A ieșit pe ușă. Ce fiară! Nenorocit! Striga femeia către cineva. Minciunos și trădător! Cum ai putut să mă înșeri? Valentin Palic observa pe fereastră cum ea se înfuria, dar nu-l deranja. Își frecă mâinile. I se părea că totul se va așeza și Olga se va obișnui cu stilul lui de viață. O va răsfăța, va face totul în casă, va cheltui pensia pe el. Și de ce ai nevoie de mine? Se înfuria ea. Dacă aș fi vrut doar un bărbat, mi-ar fi fost suficient să ies pe stradă. Uite cât sunt! Așa că căsătoria Olgei Petrovna nu a îndeplinit niciunul dintre obiectivele stabilite. Fostul soț și fiul au rămas complet indiferenți la acest eveniment, iar acest lucru o deranja teribil pe femeie. În al doilea rând, al doilea ei soț s-a dovedit a fi deloc bogat, ar fi putut chiar să spună că era sărăcăcios. Ivanic, hai să ieșim la o țigară, făcu cu mâna Antonina, va fi nesfârșit. Toți s-au așezat în grupuri. Punctul de primire și procesare a hârtiei și cartonului era un atelier imens. Aici lucrau mulți oameni,
Munca era și prăfuită, dar plăteau în fiecare zi. Valeriu Ivanovic nu regreta că s-a angajat aici. În 3 luni a reușit să strângă puțini bani. Se gândea că, poate, peste câteva luni va încerca să ia un credit. Lucrase oficial. Ea îi întinse o femeie câteva bomboane. Cu ele e mai vesel. Și-și băgă în gură o acada. Principalul e că nu e plictisitor. Râse el și desfăcu ambalajul. Dar tu nu te gândești să pleci? Se uită bărbatul la partenerul său. Nu, zâmbia. Ce să fac acasă? Să mă culc și să mor, suspină Antonina Sergivna. Valeriu Ivanovic știa povestea ei tristă. Cu 1 an și jumătate în urmă, Antonina își îngropase soțul iubit. 3 ani aproape s-a luptat pentru viața lui, oricât au încercat să-l trateze de cancer, dar Constantin nu a supraviețuit. De îndată ce a auzit despre asta, și-a amintit imediat de fosta sa soție. Acum bărbatul nu avea nicio îndoială că Olga l-ar fi părăsit imediat, dar nu era obișnuită să se sacrifice. Rare ori își amintea de ea Valeriu Ivanovic. La început a fost dureros și supărător, dar apoi a început să interacționeze la muncă cu oameni. Desigur, toți erau diferiți, dar a văzut femei care își apărau soții cu pieptul, gata să mute munți pentru ei. Printre ele era și Antonina. Îți spun așa, Ivanic, spuse femeia, dacă rămân acasă, voi mur de supărare, iar să mă impun copiilor nu voi face. Am doar 58, nu sunt bătrână, râse ea. Nici eu nu voi rămâne la fiul meu, răspunse el. De îndată ce strâng puțini bani, voi lua un credit, iar apoi îmi voi cumpăra o cameră în cămin. Ce mi-ar trebui mie acolo singur? Ești bun, bărbat, o lăudă Antonina. Asemenea, nu găsești ziua cu lumânarea. Se ridică și se îndreptă spre locul de muncă. E atât de ciudat, se gândi Valeriu Ivanovic. Eu am privit toată viața la mine prin ochii Olgăii și în ei nu eram deloc bun. Îi lipsea mereu ceva. Se ridică și o urmă pe Antonina. Îi plăcea această femeie puternică. Antonina nu se plângea niciodată. Odată a povestit despre durerea ei și pe asta s-a terminat totul. Niciodată nu plângea, doar din când în când își ștergea ochii când nimeni nu o vedea. Antonina, așteaptă. O ajunse din urmă Valeriu Ivanovic când ieși de la muncă. Pot merge cu tine? Vreau și eu să mă plimb pe jos. Da, te rog, râse ea. Crezi că nu ne vom încadra pe trotuar? Locuia la aproximativ 2 kilometri de locul de muncă, așa că mergea mereu pe jos. Nu-mi place iarna, suspină bărbatul. Știi, abia acum înțeleg ce avantaje oferă o casă privată. Aveam o mică grădină, acolo plantam legume, aveam vreo 10 găini. Acum îmi este foarte dor. Fiul are pământ, dar Nora preferă mai mult florile și ai vedea doar ce trandafiri cultivă, îi vinde uneori. Ludmila este agronom de profesie, așa că e treaba ei. Valer, am și eu mult pământ, dar în ultimii 5 ani am abandonat totul. Acolo am niște mărăcini de nedescris, recunosc cu Antonina cu sinceritate. Acum nu vreau. Aștept inspirația. Și nici singură nu mă descurc. Nu am atâta putere. Vrei? Te ajut eu un weekend? Îi propuse bărbatul, surprinzându-se pe sine. Antonina se opri brusc și îl prigi în ochi. La început, în ele era durere și rugăciune, dar femeia își făcu efort. Și ce? Râse ea sonor. Valer, dacă amândoi suntem atât de garimicni, de ce nu? Și acceptă oferta lui. Valeriu Ivanovic se întoarse acasă cu un sentiment ciudat. În interiorul lui părea că ceva voia să trăiască. Simțea un val de putere. Ei bine, trebuie să fie. Se miră de sine. Dar ce-ar fi dacă m-aș îndrăgosti de ea? Îi veni această idee în minte. O săptămână trecu repede. Sâmbătă a sosit. Brigada nu lucra în weekend. Valeriu Ivanovic începu să se pregătească pentru întâlnirea cu noua sa cunoscută. Tati, unde mergi? Se miră Ludmila. Dar micul dejun? Nora zâmb. Ludmila. Da, am promis să ajung la cineva, să ajut, spuse el pe drum. Acolo voi și mânca. La ea, râse femeia. Ei bine, bine. Elca, bucură-te pentru bunicul. A avut o prietenă. Sper că hoinăreala noastră va rămâne fără concurență. Fără îndoială.
Sărută el nepoata și ieși în curte. Sper că va fi încă o prietenă. Zâmbit Valeriu Ivanovic. Salut! Antonina deschise poarta. Ei bine, ești gata? Am atât de mult de lucru încât... Gata! Intră el în curte. Nu mă sperie jungla ta. Antonina, mai întâi putem bea ceai? Căci nu am reușit să iau micul dejun. Credeai că te voi lăsa fără ceva bun? Îl conduse ea pe oaspete în casă. Acolo pe masă fumegau deja cești, în centru erau chifle și tort. Oaspetele era uimit. Cândva eram o maestră în coacere, zâmbea Antonina. Îmi pare rău, nu am mai cop de mult. Nu garantez că totul va fi gustos. Dumnezeule! Mușcă oaspetele dintr-o vatrușca. Nu ești doar o maestră, ești o vrăjitoare. Își închise ochii de plăcere. Ce cald era în casa Antoninei și nu venea de la bucătărie, ci din inima ei fără fund. Au muncit bine în acea zi. Valeriu Ivanovic se simțea atât de dor de munca în grădină, încât sufletul său cânta de fericire. Uf! Și Antonina l-a hrănit bine atunci. A avut la prânz o supă delicioasă și pilaf cu rață. Și ce plăcinte cu ciuperci! Așa că bărbatul nu făcea altceva decât să se mire. Pentru acest weekend e suficient, mâine ne vom odihni, spuse Antonina la despărțire. Valer, îți mulțumesc mult, mi-a crescut chiar și dispoziția. Nu, tu îți mulțumești, nu am mai mâncat atât de bine de mult. Nora, desigur, mai gătește câteodată bunătăți, dar la ei totul e dietetic. Tineret, ce să le mai ceri? Și mi-a fost atât de dor de mâncarea ca pe vremuri, ca la mama. Zâmbea el. Valeriu Ivanovic mergea și cânta. Se simțea bine. În ciuda oboselii, se întoarse acasă cu o stare de spirit ridicată. O femeie bună, se gândea Valeriu Ivanovic când se culca. Și de ce nu am întâlnit-o mai devreme? Acum nici ea, nici eu nu suntem împovărați de nimic. Am putea să ne unim și să trăim. După Olga, nimic nu mă mai sperie. Cu o astfel de vrăjitoare, după atâția ani, nu te mai poți mira de nimic. Du-te de aici! Arunca Olga Petrovna lucrurile lui Valentin în curte. Năpădeau primele ninsori, iar lucrurile se udau. Olga, ce faci? Ești bărbatul. Sunt bolnav. Te rog, oprește-te. Totul. Divorțez de tine. Striga ea, ca o tăietură. Ajunge să stai pe spatele meu. Ești un leneș. Nu ai nicio boală. Ce ai crezut? Te-ai așezat bine. Ce fiară! Ai vrut să trăiești pe banii altora. Pleacă din casa mea. Oricât de nesigur era Valentin în sine, totuși o subestima pe Olga. Era o femeie temperamentată și a călărit mult timp pe soțul ei, așa că nu o poți păcăli atât de ușor. Soțul a mai făcut câteva încercări, dar a înțeles că timpul său a venit. Și-a strâns valizele și, fără să se despartă, a plecat. Nu aveau nimic de împărțit. Tot acest timp a trăit bine pe banii Olgăii. Ce nenorocire! Plângea femeia când el a plecat. Doamne! Și pentru ce am fost pedepsită așa? S-a lipit de mine ca un frunză de băi. Nu-l poți dezliep. Era extrem de dureros și supărător pentru ea. Așa ceva nu-i se putea întâmpla decât unei idiote, dar nu ei. Așa că ajunge cu plânsul. Își șterse lacrimile. Am întotdeauna o a doua variantă. Îi voi da o a doua șansă, iar apoi vom vedea. Din acea zi, Olga Petrovna a început să se pregătească pentru o călătorie importantă. Desigur, trebuia să treacă peste sine, dar pentru fericirea ei personală, în acel moment, era gata să facă și asta. Olga Petrovna a obținut mult așteptatul divorț, așa că acum, cu conștiința curată, putea vorbi și cu soțul ei. Dar nu pentru a-i cere iertare, ci pentru a-i oferi o nouă oportunitate de a o face fericită. Sper că a înțeles că a greșit, se gândea ea, stând în tren. Cu mine nu se poate discuta. Am întotdeauna dreptate. Nu avea nicio îndoială în capul ei. Era convinsă că, de îndată ce Valeriu o va vedea, se va arunca imediat în genunchi în fața ei. Ieși din tren, își ajustă rochia, în care se căsătorise cu Valentin. Arăt bine. Se opri lângă fereastra clădirii gării, dar, de fapt, îi era atât de dor de mine, încât pentru el ar fi fost potrivit chiar și un halat. Se închise la palton, pentru că era foarte frig. În acel moment,
Valeriu Ivanovic își strângea lucrurile. Nora îl ajuta. Cu 2 săptămâni în urmă, ei și Antonina depuseseră o cerere la oficiul stării civile, iar cum bărbatul locuia acum acolo permanent, a decis să nu mai deranjeze copiii. Tati, aceste unelte sunt ale voastre. Scoase Ludmila un pachet din garaj. Mi se pare că nu aveam așa ceva. Da, dădu el din cap. Ludmila, trebuie să chem de 2 ori taxi. Se scărpină pe cap. Tati, dar voi sunteți în weekend. Vei veni cu Antonina și vei lua și restul. Îi veni în minte o idee. Cred că ai dreptate. Zâmbă el și o îmbrățișă pe nepoată. Din cauza că Elca era bolnavă, ea nu a ajuns în grădiniță în acea toamnă. Bună ziua! Se auzi o voce cunoscută în spatele lor. Valeriu și Ludmila tresăriră. Pe ei se uita Olga Petrovna zâmbind, strălucea de fericire. Iată-mă, nepoțică, voiam să o iau pe Elca, dar Ludmila nu mi-a dat. Ce cauți aici? În sfârșit vorbi fostul soț. Aici nu ești dorită, nimeni nu te așteaptă. Ei bine, lasă, știu că ți-a fost dor de mine, spuse invitată cu un ton jucăuș. Valeriu, am decis să-ți mai dau o șansă. Doamne! Bărbatul își ridică mâinile spre cer. Îți sunt atât de recunoscător că m-ai scăpat de această nebună, spuse el brusc, iar femeia se făcu roșie. Olga Petrovna, tata s-a căsătorit, interveni în conversație Nora, și suntem fericiți că a întâlnit o femeie demnă. Minți, se înfurie ea. Da, cui îi pasă de el, e un prost. Nimeni nu se va înțelege cu el, în afară de mine. Valeriu, nu te-am așteptat. Strigă Antonina lângă poartă. Ludmila, ați strâns tot? Nu-i dădu niciun fel de atenție invitatei. Valeriu, fericirea mea! Îl îmbrățișă pe soțul ei. Nicolae a adus aparatul lui, a spus că va plăti bine pentru reparație. Și mâinile tale sunt de aur. Olga Petrovna ieși din curte ca o furtună, dar, de fapt, absența ei nici măcar nu a fost observată. Când apare lumina, întunericul dispare pur și simplu. Răul nu poate exista acolo unde domnește dragostea și bunătatea.